Salutare și bine v-am găsit la un nou episod și astăzi alături de mine este Evelina! Și astăzi voi face provocări nebune 2. Și hai să începem. Prima provocare este să mâncăm muștar cu iaurt. Dar am început un video și nu prea mi-a plăcut și am început la început. Am început iaurtul și am pus și iaurt. Îl vedeți? Iaurtul. Și punem pe o bucățică de pâine iaurt și muștar. Așa. Ce aromă! O simt de aici. Punem întâi iaurtul. Da. Ca să nu Gata. murdărim de... Gândesc. Așa, De punem mai puțin iaurt, să fie mai tens. Na, pune. Am pus. Dați să focusez. Stați! Așa. El are bucățele de fructe sau mie îmi pare? Da. Are gust de banane și căpșună. Asta e iubitul meu. Așa. Și punem muștar rusesc. Stai să focusez. Dar eu nu mănânc cu muștar, eu voi mânca fără. Fără. Așa, vă spun de acum, l-am cumpărat ieri și e foarte, foarte iute. Foarte iute. Foarte. Da. Așa, și hai să punem. Să punem așa, chiar să nu... Așa. Uitați, se vede. Aici este pâinea ea și aceasta este pâinea mea. Dați. Eu prima. Bine. Deschideți să vadă. O deschid. Este muștar. Este muștar. Iau. Muștar. Iau muștar. Da, iau. Arată. Uite. Ha. Oh, ce gust! Ce miros intens. Muștar rusesc. Se vede că muștar rusesc. Așa, dăm și mie să pun. De ce ai murdărit-o de... Păi cum avea să pun? Cum avea să pun? De iaurt. Așa. Avem nevoie de două. Una pentru iaurt și una pentru... Da, dar nu ne-am gândit. Wow! Am nevoie încă de o bucățică de pâine, îmi dai? Da? Da. O bucățică Uitați. de pâine? Ține. O să vrei și tu? Nu, așa nu o să fie bătare. Bine, hai puneți, dar eu nu. Eu nu vreau să mă murdăresc, pur și simplu. Punem toată felia. Da, uitați la mine. Eu nu vreau să mă murdăresc. Hai, mă. Ailie. Gata? Wow. Uitați. Am pus puțin, deci asta este foarte, foarte înghese pe urechi. La mine se vede muștarul. Să nu ziceți, se vede muștarul. Și aici, pe aici. Deci, așa. Ha. Eu voi începe cu partea care e cu muștar mai mult. Și apoi Toată. Așa. O vedeți? 1, 2, 3. Apă. Este? Vale! Mor! Îmi ies lacrimi dacă se vede la cameră, dar îmi ies lacrimi. Eu mă duc. Apă! Nu. Dă și mie. Nu! N-am băut.
L-ai băut, am văzut. Așa, iaurtul acesta l-am mai stins puțin. Haroci. Ieri l-am cumpărat și este foarte, foarte iute. Peste o lună nu o să fie atât de iute. Sau o săptămână chiar nu o să fie atât de iute. Să-mi bag De la picioarele. început sper că simțeam doar gustul de iaurt. Nu. De la început simțeam parcă gustul doar de iaurt. Apoi a venit gustul ăsta de... Bine, hai să trecem la următoare. Următoarea care e? Așa. Următoarea este... Următoarea este să mâncăm usturoi. Nu tot. Doar o bucățică. Nu. Nu tot. Cu cocoșei. Nu tot. Nu tot pentru că eu nu pot să mănânc tot. Jumate. Dar eu o să încerc să-l mănânc tot. Hai. Da? De ce ți l-ai ales pe ăla? Dar ce, jumate să mănânci încă cel mai mic? Amândouă tot așa. Nu, ăla e mai mic. Nu, ăla e mai mic. Care? Eu vreau pe ăla. Cel mai mare. Bine. Arată așa și desface. Date! Nu uitați. Da, nu facem reclamă. Da, BioFresh natural. Sunt de la... Așa. Uite. 2 ție și 2 mie. Eu voi pune, uite așa, și voi mușca. Știi să faci înghețat usturoi și să pus pe... Uitați. Dai să focusezi. Mi-au căzut pufulețul. Uitați. Da, și eu tot am, doar că eu voi mânca jumate. Dar eu încerc să mănânc tot usturoi. Punem usturoiul aici. Așa. Și... Haide. Stați! Mama nu se... Usturoiul să fie foarte... Mama nu se sta cu mine în casă. Mesară. Da, uitați. Așa. Oh, no. Nu cred că o să-l pot tot mânca. Așa. Da, uitați. Arăt cât să nu credeți. 1, 2, 3. Da. Îmi vine să râg. La început un pic usturoiul s-a simțit, dar după cocoșei ăștia dulci, cum să zic, pufuleții ăștia, n-a fost așa de iute, dar eu l-am mâncat tot. E rămas. Da, eu am mâncat mai mult de jumate. E mai mult de jumate. E mai mult de jumate. Nu, că este și coada, nu, n-ai dar- jumătate, mai mult de jumătate. Ce vina mea că el era încolțit? Dar ce l-ai ales pe acesta? Că vreau eu. Bine, eu l-am mâncat. La început era foarte iute, mi-ardea gura și după Ce gură s-au e făcut apa. pufuleți dulci, nu știu cum, și e n-am mai simțit. bun. Asta e mai bun decât... Da, a fost mai... Nu, aceasta a fost mai iute. Și a Acum treia este... Da, spun eu. A treia este pasta de dinți pe pâine. Din ce cauză? Pentru că mulți au scris comentarii. Da, mulți? Sau câțiva? Au scris comentarii că ei în Dacă prima n-am parte- făcut Maxim și Mădălina și eu, nu s-a văzut că am pus pasta de dinți. Că am pus puțină pentru că era foarte, foarte mentolată și aceasta este mentolă cu granată. nu mai este mentă cu rodie. Cu rodie. Da, dar arată că granată. Păi da, și granul să zice rodie, stați. Op. Pune focus cum nu se vede. Așa. Și Ce așa împărțim, împărțim în două și o să punem așa, multișor. Eu îmi pun. Stați. Nu pune. Pune aici ca să se vadă. Pune. Pun.
să mănânci tot? Eu nu mă tem. Arată. Eu nu mă tem. A, parcă s-a primit inima, nu? Eu tot așa am să pun. La tine bucățică de pâine e mai mare. Da. Da. Și O, la fără mine? deja e târziu. Da. Tu ai pus focusul pe noi sau pe... Așa, arată. Ridică camera, să nu zică că sus avem Da, da, pâine da. și să schimbăm pe undeva pe aici. Și le arătăm și sus, că avem pâine cu Hai. asta. 1, 2. 1, 2. 2. Mentă. Ceai. Gunoi. Este o bucată de sare care intră în pâine. Așa. Arătăm și 1, 2, 3. Mamă! Îmi vezi pe ochi. Așa. Aceasta este mai oribilă decât aceea de la Maxi. Ba, de nimic. Nu este foarte bună. Eu nu pot. Nu este nici rea. Este așa din mijloc. Dar după Prea usturoi... multă. Nu, după usturoi... Ți Am băgat Vorbește. Vorbește tu. Nu pune așa. După usturoi ți risește gura și nu va mirosi de la tine a usturoi. Este foarte oribilă. Nu e atât de oribilă. Nu știu cum. Pentru mine a Te-ai fost suportat. Este foarte mentolat, deloc nu se simte gustul de rodie. rodie deloc. Mă, că e de aceasta alb cu roșu. Deci asta. Da, și e mai mult roșu decât alb. Cea mai rea a fost asta. Dar acum v-am Pentru- arătat că am pus. Aceea a fost mentolat, dar albă și nu s-a văzut prea. Dar acum Asta, pentru mine cea mai oribilă a aceasta fost... e cea mai oribilă. Pentru mine cea mai oribilă a fost asta. Care a Și fost... cea mai bună ustroiul cu cocoșii pentru mine a fost Pentru... Cea mai bună a fost pufuși. pasta. Da? Eu urăsc usturoi și... Nu că ustroiul, tot nu tare așa, dar Dacă... pufuleții ăștia Eu tot pot au să făcut. zic că asta nu mi-a plăcut, dar totodată și mi-a plăcut când mi-a ardea gura. Îmi plăcea ce simțeam. Mă doare burta. El s-a simțit în acest video cel mai rău din cauza că lui nu-i place pasta de dinți și nu-i place muștarul. Mie muștarul... Muștarul îmi place foarte, dar nu mai plăcut pasta aceasta. La muștar ardea, dar îmi place când arde tot când iese pe... Mie urechi. mișea pe urechi. Astupam Astupam urechile, ținem nasul, nu știm ce să fac. Trebuia să mâncăm pe rând. Eu să țin urechile și tu și nasul. Da, cam atât a fost cu episodul acesta. Nu uitați să puneți un like și să vă abonați, să-l distribuiți mai departe. Cu voi a fost Elie și Evelina. Pa, pa!